Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod. Acesta este cu un nou joc numit PewDiePie's Tuber Simulation. Nu știu dacă se aude bine melodia. Să-mi scrieți în comentarii, pentru că nu pot să-mi dau seama dacă se aude mai mult vocea mea sau mai mult melodia. Dar, în fine, să-i dăm drumul. Nu îi jocul de la început jucat, pentru că abia acum m-am gândit să fac o serie, mi-au spus și prietenii mei și da, în acest joc e vorba că trebuie să-ți faci o cameră de YouTuber. Oh da, hai să-i dăm drumul. Acest joc e doar pentru telefon. Nu o să filmez prea mult, vreo 6 minute, pentru că e doar un început, primul episod. Nu știu dacă vom face o serie, dar dacă vă place, vom face. Să vedem. Uitați, deci nu sunt, pot să zic, slab. Uitați. Am level 10, 25 de bănuți din ăștia și cât de cât destul de OP, să zicem. Uitați, birou, tot. Da. Acest joc are multe, adică nu multe, două dintre bug-urile pe care le știu, însă nu le voi zice acum, pentru că, da, dacă le zic, jocul nu va mai fi fain deloc. Nu de mult mi s-a făcut acvariul, și acum mi se face chestia asta pentru papuci, chestii de ținut, haine, papuci, în fine. Și uitați ce mai am de luat, nu stai noi aici, așa. Cred că următorul lucru, o să iau floarea sau scaunul ăsta sau asta de pizza. Uitați, de asta îmi place jocul ăsta, pentru că are foarte multe chestii din astea, adică să-ți faci caractere. Stați că vine vulturul, fac, le-am ratat, dar în fine mai vine el. Uitați, freza asta o am pe gratis, însă nu da ceva cadou, însă nu o folosesc pentru că nu-mi prea place. Și uitați pe fața adevărată a lui PewDiePie, însă e destul de scumpă, 300, și nu m-am apucat de mult, decât de vreo o săptămână jumate, maxim 2, și mai am și alți prieteni cu care joc. M-am gândit să fac o serie, deci da, de ce să nu facem, știți? Da, trebuie să mai faci videouri. Uitați, încă asta se face foarte mulți bănuți din aia. 31.000, uitați. Pe primul loc, PewDiePie. Așa. Eu cred că să-mi dați și comentarii care să le iau primele, adică după ce îmi iau acest lucru. Asta că nu pot să țin mai multe, adică numai după ce se termină lucrul ăsta, bine, numai după ce se termină lucrul ăsta pot să iei altul, știți? Adică așa, stați că vine. Să vedem ce ne dă. Bănuți. Așa, să-mi spuneți ce să-mi iau prima dată. Primul, după ce se termină chestia asta, dulapul acela. Să-mi iau ori ăsta, scaunelul ăsta, ori asta de pizza, ori ăsta cu pisica. Deci, da, aici mai am o pisică care doarme în pace. Așa, s-a terminat și videoul, trebuie să facem altul, însă nu-i bai. Oh, perfect, s-a nimerit. Acum face video. Vedeți? De ce am biroul ăsta? Nu, stați, nu aici. Uitați, la birouri. Era un bug, că de asta nu merge la tot, că, deci dai pe el, ieși și încă îți rămâne, dai pe X și încă îți rămâne. Deci, da, bug-uri destul de faine, pe care cred că PewDiePie, creatorul jocului, o să le repare până la urmă. Deci da, hai să vedem, să dăm la puzzle. Și hai dă să pice undeva bine. Hai. Perfect. Și. Hai. Serios. În fine. Hai, mai dăm o dată, la ultima dată. Că nu vreau să-mi consum toți banii pe tâmpenii de-astea. Și dacă îți nimerește, serios vorbești. Și dacă pică în chestiile astea, timpul ăsta nu mai e așa de mare. Da, și cam atâta, e salteaua plină de transpirație și brânză. Și
da, cred că cam atât a fost și cu acest episod. Dacă chiar v-a plăcut, nu uitați să apăsați acel buton de like, să vă instalați și voi dacă nu-l aveți, e un joc foarte fain. Da, și aș vrea să facem o serie, aș vrea să văd și dacă voi vreți să facem o serie, pentru că mie îmi place foarte mult jocul, da. Și da, ce să vă spun, ne vedem data viitoare, pa, pa!